Știi cum e când te supără ceva și reacția ta arată clar și fără echivoc acest lucru, iar interlocutorul tău îți spune: dar de ce te-ai inflamat așa, dragă? Ei bine, nu despre această inflamație este vorba aici, ci despre reacția organismului la diversi factori externi. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să vedem ce alimente te ajută să ții sub control procesele inflamatorii, nu uita să te abonezi. Deși se poate manifesta în diferite moduri, iată câteva semne clare că ai putea avea o inflamație în organism și ar trebui să mergi la medic. Febră, dureri ce apar doar în anumite situații și în același loc, o zonă iritată, roșie, fierbinte, provocată de dilatarea vaselor capilare, edem, adică umflarea țesuturilor. Dacă simptomele nu sunt prea severe, poți reduce și chiar scăpa de inflamația din corp printr-un stil de viață sănătos. De pildă, încearcă să eviți o perioadă dulciurile, carnea grasă, untul, brânzeturile grase, laptele gras, prăjirile și, în general, toate alimentele ultraprocesate. Vestea bună este că poți combate inflamația și cu ajutorul unor alimente și condimente sănătoase. De pildă, printre alimentele care te ajută să lupți cu inflamația se numără peștele. Așadar, consumă cât mai mult pește ce conține acizi grași omega-3 și vei observa o îmbunătățire a sănătății. Ce fel de pește? Ei bine, consumă sardine, herring, somon, macro. Dintre toate aceste specii de pești, somonul este unul dintre tipurile de pește cu cel mai crescut conținut de acizi grași omega-3. Despre omega-3 se știe că sunt substanțe nutritive esențiale în combaterea inflamațiilor din organism. Și foarte important, cel mai bun somon este cel sălbatic, nu cel de crescătorie. De pildă, somonul de Alaska are cele mai puternice efecte antiinflamatoare și conține cele mai multe substanțe cu efect calmant în organism. Dar ce te faci dacă nu-ți place peștele sau pur și simplu nu găsești pește sălbatic? Află că poți lupta împotriva inflamației și consumând legume cu frunze verzi, așa cum sunt varza, salata, brocoli, spanac, varza cale, conopida. Îți recomand să introduci aceste legume în dietă datorită efectelor antiinflamatoare, antioxidante și detoxifiante pentru organism. Consumul acestor legume, mai ales a cruciferelor, fortifică sistemul imunitar, redau starea generală bună și combat îmbătrânirea prematură. Un alt aliment care te poate ajuta este dovleacul. El are un conținut mare de carotenoizi, la fel ca și cartofii dulci sau morcovii. Carotenoizii sunt substanțe cu proprietăți antioxidante care anihilează radicalii liberi ce atacă organismul și astfel îl protejează de boli. Beta-carotenul din dovleac luptă eficient împotriva bolilor inflamatorii ale pielii și ale plămânilor. Mai mult decât atât, dovleacul ajută și la îmbunătățirea vederii, acesta conținând mai mult de 200% din doza zilnică recomandată de vitamina A, nutrient esențial pentru sănătatea ochilor. Consumul de dovleac ne mai ajută și la reducerea nivelului de colesterol rău, așadar ne protejează sistemul cardiovascular. Te poate ajuta și dacă vrei să pierzi în greutate, deoarece este o sursă bogată de fibre, ceea ce înseamnă că induce sațietate ce durează mai mult timp după ce îl consumăm. Pentru că are un conținut mare de vitamina C, dovleacul ne ajută și sistemul imunitar. Turmericul sau curcuma este un condiment cu multiple proprietăți terapeutice pentru organism. Este o plantă din familia ghimbirului și conține curcumină, substanță considerată cel mai puternic antiinflamator natural din câte există. Turmericul este ușor de introdus în alimentație în diferite preparate, cu legume, carne, pește. Este bun la gust și ajută chiar și la combaterea durerilor. De-a lungul timpului, el a fost utilizat în Ayurveda și în medicina chineză pentru tratarea unor afecțiuni ale pielii, tractului respirator, articulațiilor sau sistemului digestiv. În prezent, curcuma este promovată inclusiv ca supliment alimentar și recomandată în tratamentul multor afecțiuni cum ar fi artrită, boli digestive, infecții respiratorii, alergii, afecțiuni hepatice, stări de anxietate sau depresie. Ei bine, iată câte alternative avem pentru combaterea inflamației din organism dacă nu este vorba despre ceva serios ce necesită tratament medicamentos. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.